Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Pentru că cineva m-a rugat să fac o etalare dacă căsătoria va mai dura sau nu. Am ales să răspund la această întrebare și avem două variante de răspuns, varianta numărul 1 și varianta numărul 2, dar vreau să menționez că acest videoclip este atât pentru persoanele căsătorite cât și pentru persoanele necăsătorite, dar care sunt într-o relație și vor să știe dacă relația va funcționa. Eu aici, când fac această etalare, mă gândesc la relație. Acum, că voi sunteți căsătoriți sau nu cu persoana respectivă, asta este o altă situație, pentru că, indiferent dacă sunteți căsătoriți sau nu, tot relație se numește, da? Și atunci încerc să mă adresez și celor căsătoriți și celor necăsătoriți, dar care poate au o relație mai stabilă. Hai să vedem dacă această relație a voastră de căsătorie sau nu va continua sau nu. Da? Sper că v-ați ales varianta, iar eu voi începe cu prima variantă, aceasta. Haideți să vedem dacă relația voastră de căsătorie sau cum o fie va continua sau nu. Hai să vedem. Hai să vedem. Bun. În primul rând, aici pot să spun că avem destul de multe zodii de apă și zodii de aer, dar bineînțeles că sunt și câteva zodii de pământ și nu fac excepție nici zodiile de foc, chiar dacă sunt una, două, nu are importanță. Bun, sau sunteți persoane cu ascendent într-una din aceste zodii. Aici mi este foarte clar că anumite lucruri în această situație, relație, de căsătorie, de iubire, de cum vreți voi să o numiți, ceva s-a întâmplat. A fost ceva cu impact destul de mare. E ca și cum totul s-a destrămat și acum trebuie să o luați de la capăt. Mi este foarte clar că nu toți veți mai avea această putere de a merge cu această căsătorie mai departe. De ce? Pentru că în foarte multe situații această căsătorie sau problemele din această căsătorie sunt în primul rând aventurile. Dar, bineînțeles că nu în toate cazurile. De ce spun acest lucru? Pentru că, într-adevăr, în unele poate să fie vorba de amant-amantă, dar în altele poate să fie vorba că cineva din anturajul vostru și-a băgat puțin codița prin gard, poate cum ar fi și cum se spune că soacra distruge sau ceva de acest gen, da? Deci poate să fie o soacră, poate să fie un cumnat, o cumnată, poate să, da? Ceva de acest gen. Însă, cred că acum este momentul să realizați ce trebuie să faceți pe mai departe. Dacă se merită să mai continuați această relație sau nu se merită să mai continuați această relație. Dacă mai faceți față la alte aventuri sau alte discuții sau este mai bine să o luați de la capăt. Ideea este că, indiferent de decizia pe care o veți lua, nu o veți lua întâmplător, ci o veți lua în urma unei discuții sau a unei vești pe care o aflați din nou și cumva acela este punctul. Adică voi în acest moment sunteți acel pahar plin și mai așteptați doar picătura
care să dea pe afară. Să știți că și picătura respectivă va veni și veți da pe afară și în momentul ăla veți lua decizii. Într-adevăr, unele decizii, adică nu că unele mari decizii sunt luate la nervi, numai că aici puțin de atenție. De ce spun un pic de atenție? Ca mai apoi să nu vă pară rău, în speranța că poate dacă mai rămâneați în această relație, în această căsătorie, cum vreți voi să îi spuneți, lucrurile s-ar fi schimbat. Nu, aici nu văd ca lucrurile să se schimbe, da? Dar ce văd este că problemele din această relație, din această căsătorie sunt pe umerii voștri. Aici, în această relație, mai văd foarte clar faptul că între voi doi nu există un schimb corect în a oferi iubire, în a oferi tot ce ține de iubire, da? În a oferi sentimente, în a oferi acele mici gesturi și așa mai departe. Adică nu există un schimb corect. Chiar dacă mergeți spre această persoană cu foarte multă iubire, cu foarte multă dragoste, cu foarte multă atenție și așa mai departe, asta nu înseamnă că persoana vă oferă la fel, asta nu înseamnă că persoana înțelege că prin oferta voastră de iubire trebuie să gândească puțin lucrurile altfel și să facă la fel. Nu, această persoană este genul de persoană care are gândirea mult prea închisă și nu neapărat că o are mult prea închisă, dar nu vrea să se deschidă mai mult față de voi. Aici pot să spun că persoana voastră este mulțumită cu ceea ce a obținut, dar așa cum spuneam și mai devreme, are și o doză de egoism. Nu este genul de persoană care se lase de la sine, oricât de mult îi explicați voi că anumite lucruri vă fac rău, că comportamentul său nu este unul adecvat și așa mai departe, nu este genul de persoană care să înțeleagă lucrurile astea și să schimbe situația, ci din contră văd că voi sunteți cele care suferiți destul de mult. Iar aici lucrurile urmează să se întâmple, așa cum am spus, destul de imprevizibil. Sau se poate întâmpla inclusiv faptul că această persoană asta să vină să vă spună: uite, eu mă gândesc să schimbăm lucrurile, să facem lucrurile să fie bine și așa mai departe, dar mâine stă de vorbă cu cineva și acționează poate mai rău decât a acționat înainte, dar este, cum să spun, acțiunile sale pentru voi sunt destul de neașteptate. Sunt acțiuni la care nu v-ați gândit că ar putea recurge, chiar dacă sunt în sens negativ. Da? Poate vouă v-a afișat că vai ce bărbat sau ce femeie bună este, că este iubitor, iubitoare, că este darnic, darnică și așa mai departe, dar de fapt toată această iubire, toată această dărnicie o oferă altor persoane, nu vouă. Și cumva pentru voi asta este ca un șoc, dar este și picătura care umple paharul și chiar dă pe afară. Aici mai este posibil ca voi să aveți tendința de a accepta comportamentul acestei persoane, poate că în speranța că lucrurile se schimbă, dar nu se schimbă. Veți avea tendința de a lupta pentru ceea ce știți că trebuie să faceți pentru a menține această relație. Nu mai aveți grijă să nu confundați diplomația cu prostia, pentru că mai apoi tot voi veți regreta. Din punctul meu de vedere, voi în această relație simțiți destul de multă nesiguranță și, într-adevăr, așa va fi și în viitor. Nu văd ca lucrurile să se schimbe. Răspunsul la această întrebare, da, această căsnicie va continua pentru o parte dintre voi, pentru că, așa cum am spus, veți avea tendința de a accepta comportamentul persoanei și chiar veți încerca să luptați
pentru această relație. Dar cumva luptați în zadar din punctul meu de vedere și veți lupta toată viața pentru că lucrurile nu se vor schimba. Da? Nu este nimeni aici ca să vă judece de ce acceptați o astfel de luptă, indiferent de vârsta pe care o aveți. Și de ce acceptați comportamentul acestei persoane. Da? Deci, dacă vreți să-l acceptați în continuare, dar trebuie să vă gândiți că acceptați comportamentul acestei persoane în acest moment așa cum este, iar în viitor lucrurile vor fi destul de imprevizibile. N-ar fi nimic exclus aici că la un moment dat să vă treziți că de fapt cealaltă persoană vă părăsește pentru altcineva și voi să rămâneți doar cu faptul că ați luptat, că ați vrut să fie bine, că l-ați acceptat așa cum e, dar rămâneți tot singur sau singură dacă nu vă treziți la realitate într-un timp, zic eu, destul de scurt. Da? Deci aici depinde doar de voi dacă vreți sau nu vreți să continuați această relație. Dar da, ea poate continua mulți ani de acum încolo. Bun, hai să trecem și la varianta cu numărul 2. Să vedem și pentru voi dacă va continua această relație de căsătorie, de iubire, poate de amantluc, da? Cum vreți voi. Și cum va continua. Da? Hai să vedem. Opa, aici e situații de persoane căsătorite. O persoană, unul dintre voi doi este căsătorit, dar aici cred că această căsătorie este cu altcineva, nu cu această persoană la care v-ați gândit. Da, voi știți mai bine, poate că totuși sunteți cu această persoană la care v-ați gândit, da? Pentru că ținând cont că este o relație de căsătorie, întrebarea a fost dacă va continua această relație de căsătorie, da, poate să fie vorba și de o astfel de situație. Văd că avem zodia Fecioară, zodia Pești, zodia Vărsător, zodia Balanță și avem și zodii de aer. Bun. Da, de fapt am zis deja Vărsătorul care este zodie de aer, dar avem și celelalte zodii de aer, da? La asta mă refer. Bun. Păi, văd că sunteți destul de confuză în acest moment în gândirea dumneavoastră în legătură cu această relație, dacă să o mai continuați sau nu, să nu mai continuați, sau poate că această gândire este că vă gândiți dacă el sau ea își mai dorește această relație sau nu, da? Deci poate să fie și o astfel de situație. Pentru că, de ce spun acest lucru? Pentru că pe dumneavoastră vă văd confuză, deci pentru cele care vedeți această etalare, este confuzia foarte mare, nu pentru cealaltă persoană. Da? Voi vă gândiți în permanență, oare va mai continua această relație de căsătorie sau ce fie, sau nu va mai continua, oare se va mai întoarce în această relație sau nu se va mai întoarce și așa mai departe. Însă, ceea ce pot eu să vă spun aici este că da, această persoană de întors se întoarce, fără niciun fel de dubiu. De ce? Pentru că totuși are anumite sentimente față de voi. Dar problema este că este genul de persoană care în permanență se așteaptă să primească iubire, indiferent dacă oferă sau nu acest sentiment. Este genul de persoană care în momentul în care cumva vede că poate dumneavoastră nu mai aveți suficient timp pentru el sau pentru ea, pentru că poate e jobul, poate e copiii, poate, nu știu, alte persoane care vă cer ajutorul, în momentul ăla persoana nu simte siguranța iubirii voastre. Și atunci, decât să vadă lucrurile în adevăratul sens al cuvântului, de ce voi în acel moment nu mai puteți să îi oferiți suficientă atenție, este mai simplu să se gândească că nu mai iubiți această persoană și poate chiar v-a și spus acest lucru. Și în momentul ăla cumva caută sentimentul de iubire în altă parte, dar asta nu înseamnă că îl și oferă. Da, caută sentimentul de iubire pentru a primi iubire, dar nu caută
pentru a da iubire, pentru a oferi iubire, pentru a face ca lucrurile să funcționeze. Pentru această persoană este mai ușor să meargă să caute să primească iubire în altă parte, decât să vină să zică, ok, ce problemă ai? Hai să vedem cum putem rezolva această problemă împreună. Da? E mai simplu să zic că lasă că mă duc în altă parte, mi oferă iubire și după aia mă întorc și rezolv problemele diferit. Da? Deci cam asta gândește această persoană. Să nu vă fie de mirare că chiar dacă această persoană a plecat din această relație de căsătorie, de stabilitate, chiar vă dă din senin un apel telefonic cu cerere de scuze și chiar să vă spună anumite vorbe încât să vă îndulcească și să acceptați ca această persoană să se reîntoarcă la voi. Da, într-adevăr, pentru cei care deja ați ajuns în acest punct de despărțire, de divorț, de ceva de genul, da, într-adevăr, acolo poate să fie deja acest apel telefonic și chiar această persoană, chiar dacă o face pentru prima dată, să își exprime adevăratele sentimente pe care le are față de voi, tocmai pentru că vrea să se reîntoarcă înapoi. Și, într-adevăr, intențiile sale în acest moment sunt intenții bune, doar că aici trebuie avută un pic de atenție. De ce? Pentru că chiar dacă intențiile sale la prima vedere sunt niște intenții bune, trebuie să se și țină de ele. Numai că mai apoi, în momentul în care acceptați această persoană înapoi, în momentul acela, această persoană s-ar putea să uite ceea ce a promis. Da? Deci aici trebuie puțină atenție. Bun. Dacă vă întrebați dacă după ce primiți această persoană înapoi va mai căuta în altă parte, da, această persoană la orice obstacol care apare în relația voastră de căsătorie va căuta în altă parte. Deci, din câte văd aici, voi veți rămâne destul de supărate și destul de dezamăgite și nu doar atât, dezamăgite, pentru că puteți fi și bărbați în această situație. Și chiar vă veți simți destul de rănite. N-ar fi nimic exclus ca aici printre voi să existe persoane care ați avut probleme de sănătate sau poate că urmează să aveți ceva probleme de sănătate și să abia în acel moment să vedeți adevărata față a acestei persoane, dacă se merită sau nu se merită să mai mergeți cu această persoană împreună. Dar ca și viitor, da, văd că veți continua această relație și da, în viitorul puțin mai îndepărtat, adică în sensul de cam în 2 ani de zile, această persoană într-adevăr se va îndrepta spre relația de căsătorie sau spre relația de stabilitate pe care voi o aveți. Dar, așa cum am spus, aici mai poate să existe o variantă. De ce se îndreaptă spre această relație de această dată așa cum trebuie? Pentru că este posibil să aibă anumite probleme de sănătate și bineînțeles că știți cum se spune, la greu se vede adevărata față a omului. Iar în acel moment, cine este lângă persoană? Tot voi sunteți persoana pe care o vindecați. Da? Și atunci își va îndrepta atenția mai mult spre voi. Dar până atunci încearcă încă să mai copilărească, să mai hoinărească, să mai facă lucrurile pe care le-a făcut și până acum. Deci dacă mai aveți răbdare vreo 2 ani de zile, după lucrurile vor merge într-un sens pozitiv. Dacă nu veți mai avea răbdare, este foarte clar ce urmează să se întâmple, da? Din acest punct de vedere. Dar cel puțin eu acum pe voi vă văd destul de blocate în această relație în care nu știți ce să faceți pe mai departe. Ce vă recomand eu aici? Ascultați-vă intuiția, ascultați-vă inima, ascultați-vă mintea și luați deciziile care sunt potrivite pentru voi. Pentru că știți cum se spune, mai bine să faceți ceva decât să regretați mai târziu că nu ați încercat și lucrul respectiv.
Bun, cam astea au fost informațiile și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!